Bună ziua, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre cunoștințele lumii cerurilor. Cunoștințele lumii cerurilor sunt ca o comoară încuiată cu multe lacăte. Dacă nu posezi cheia, nu vei afla niciodată aceste cunoștințe, iar această cheie se găsește numai și numai în lumea noastră spirituală. Materia este pretutindeni. Ea se arată pe o scară infinită de condensări și poate fi numită în fel de chipuri. Voi, întrupații, analizați cu simțurile voastre materia terestră din jurul vostru. Noi vedem, simțim, analizăm materia în jurul nostru, dar Duhul care face aceste două analize este unul și același. Coborând din sfera centrală, Duhul îmbracă haină după haină, din ce în ce mai groasă și mai densă. Din cauza ultimelor sale haine terestre, cea vitală și cea minerală, Duhul nu mai are posibilitate să-și vadă corpul spiritual. El nu își va vedea decât trupuri, haina aceea periferică. După cum întrupatul nu-și vede corpul spiritual, tot așa Duhul nu poate vede un spirit superior mai fin decât el. Hai să vedem cum conduce un duh superior pe unul inferior, da? Prin sugestie. Sugestia, deci, nu este un ordin, ci un îndemn, un imbold tradus în duhul inferior sub forma unei idei sau a unei cugetări. Un duh oarecare șoptește unui frate mai mic de idei, inaudibile. Aceste idei răsar în ființa Duhului inferior și el crede că este propria sa gândire, da? În lumea Pământului, asemenea idei născute în sânul Duhului se numesc sugestii sau porniri. Sugestia, dragii mei, este ideea unui duh superior, deci este invizibil, transmisă unui duh inferior. Sub impulsul acestui imbold, inferiorul pune în lucrare gândirea respectivă, creând propria sa cugetare. De multe ori s-a întâmplat unui om din lumea trupească să simtă imboldul de a face o acțiune și după ce a făcut-o, îi pare ciudat că a putut să facă un lucru contrar naturii sale. Așa este organizat universul. Superiorul îl conduce pe inferior. A executa sugestia lui B, fără să bănuiască influența lui B la rândul său. Deci B execută imboldul gândirii lui C, fără să știe că este manevrat prin jocul ideilor, tot așa cum el sugerează duhurilor de sub el. Și așa se procedează descendent, din treaptă în treaptă. Ierarhia spirituală se poate compara cu o scară. Cel din vârful scării, da, vede toate duhurile de pe toate treptele sub el. Cel de pe ultima treaptă nu vede niciun duh aflat pe dreapta superioară decât pe cei așezați pe aceeași treaptă cu el. La rândul lor, cei de pe ultima treaptă văd cei de pe ultima treaptă, dar nu văd pe cei de pe treapta superioară. Fiecare duh de pe una din treptele mijlocii va constata că cel de sub el
este surd și orb față de toate duhurile de pe treptele mai înalte. La capătul inferior, pe ultima treaptă a acestei scări, se află omul trupesc. Duhul întrupat trăiește, gândește și lucrează. El crede că lucrează după propriul său imbold sau reflectare. În realitate, lucrurile sunt în așa fel stabilite de divinitate ca omul să conducă în viață și după sugestiile transmise de cei doi veghetori ai săi, cel din dreapta și cel din stânga. Idei pe care, frământându-le în sinea lui, să scoată din ele o concluzie tradusă prin acțiune. Vedeți cum funcționează aceste idei? Gândirea omului, dragii mei, este rezultatul frământării a 3 idei, iar concluzia extrasă din cele 3 idei și voința aplicării ei sunt proprii omului. Dacă omul ar fi un simplu instrument și ar executa numai ceea ce îi se sugerează lui, el nu ar mai fi responsabil de actele sale, dar el primește numai și numai îndemnuri, rămânând să le analizeze prin judecata sa și dacă îi se vor părea rele, să le respingă și să facă numai ce dictează conștiința sa. Prin urmare, hotărârea și voința omului îi determină responsabilitatea. Întrupatul, asemenea duhurilor libere din spațiu, nevăzând pe nimeni atunci în jurul său sau primind sugestii, crede că ceea ce îi trece prin propria sa minte este propria sa gândire. Inferiorul vede atunci pe superior numai când aceasta va îmbrăca fluide inferioare și îi va auzi glasul, când superiorul deci își va coborî vibrațiile gândirii sale la vibrația gândirii inferiorului. Pentru înțelegerea acestui fapt, voi lua un exemplu și mă grăbesc, știți de ce voi, din cauza spațiului. Peștele, să zic, deci peștele, nu vede deci nimic decât apă, da? Dacă se află în adâncul apei, peștele nu va vedea bine pe omul care se scaldă sau se plimbă cu barca, pe deasupra lui, deci pe suprafața acelei ape. Iar dacă va scoate capul din apă, peștele va vedea și mai rău pe omul care se plimbă pe malul apei. Toate categoriile de duhuri sunt orânduite în zone sau sfere concentrice în jurul pământului. În atmosfera aeriană și eterică, la suprafața solului, trăiesc duhurilor plantelor și animalelor, după cum știm, da? Ceva mai sus, trăiesc duhurile oamenilor sălbatici și treptat mai sus, spiritele umane evoluate prin sentimente și prin intelect. Cele din vârful piramidei vieții terestre conduc totul de sub ele, prin puterea sugestiei, cum v-am spus puțin mai înainte, împingând deci aceste duhuri spre progres. Unul este Tatăl Ceresc, unul este Fiul Său, guvernatorul și stăpânul acestui sistem planetar. Câte 3 conduc în sferele de activitate. Duhul Sfânt conduce în 3 feluri. Duhul pozitiv, Duhul Sfânt negativ și Duhul Sfânt neutrul. Duhul
sfânt, pozitiv. Cere supunere prin, prin puterea sugestiei conducând către fericire. Sfântul Duh negativ conduce tot spre evoluție, dar spre calea durerii. Duhul Sfânt neutru aprobă și calea fericirii și calea suferinței, conducând pe ambele căi ce duc spre un anumit progres. Ideea conduce totul, da? Din gândire s-au format lumile. Cu ideile prime, primele particule vii, a început creația, da? Prin idee sau sugestie se conduce ceea ce s-a creat. Nu numai omul e condus prin sugestii, dar și duhul mineral, vegetal și animal. Nimic și nimeni nu poate fi condus prin forță, deoarece cu cât viețile sunt mai de jos pe scara evoluției, cu atât sunt mai îndărătnice, mai, cum să spun, puternic ancorate în intenția lor. Deci au putere de opunere. Ne rămâne atunci lucrarea pe calea nevăzutului, a sugestiei, a ideilor emise în duhurile superioare invizibile și insenzizabile. Divinitatea nu vrea, nu poate ordona prin reprezentații săi, pentru că a stabilit legea deplină a libertății. Dacă ar fi să se ordone, ordinul ar fi comentat și mai la urmă poate ar fi chiar respins. Și apoi, când vrei să dai un ordin, cum să o faci dacă nu te văd, da? Iar dacă te faci văzut, te consideră egal cu ei și nu se supun ordinului. Divinitatea, dragii mei, a considerat că e mai bine ca duhul inferior să nu știe de existența lumii superioare, dar să primească de la duhul superior sămânța gândirii, crezând, eu știu că ceea ce s-a născut în mentalul său e propria sa idee și să zică, iată, mi-a venit o idee, ia să o pun eu în aplicare, că e foarte minunată. El crede că e ideea sa, dar în realitate execută o idee sau o gândire furișată în duhul său de un duh superior nevăzut. În lumea duhurilor, iubiții mei, nu se comandă. Ca în lumea noastră trupească, unde în urma ordinelor se culege opunere și revoltă. În cer, dragii mei, nu se ordonă, ci numai și numai se sugerează. Sper că v-a plăcut acest clip. Vă iubesc și vă îmbrățișez cu drag. Mă grăbesc să nu rămân cu fraza mea magică neterminată, cum am rămas în unele clipuri. Vă iubesc încă o dată și vă iubesc cu tot sufletul meu. Vă mulțumesc frumos pentru că sunteți alături de mine și vă transmit din suflet lumină și iubire. Vă iubesc. Pe curând!